Aparențele înșală când privești doar de afară. Ca să vezi tot adevărul, pătrunde interiorul. Lucruri doar de suprafață, crezute ne duc în ceață. Nu au rădăcină vie, nici o bună temelie. Când privești superficial și te lași purta de val, nu poți corect să mai vezi, adevărul să mai crezi. Ce-ai crezut la început, portretul ce l-ai făcut, de ceva sau cineva, greu se poate schimba. Ai făcut o analiză, nota a fost deja emisă. Pe cântar l-ai cântărit, acum ce poți să mai zici? Te-ai auto-înșelat și greșit ai judecat. Ai privit la ce se vede, nu la lucru așa cum este. Vrei să fii corect cu tine? Privește în profunzime. Cunoaște interiorul ca să poți cunoaște omul. Explorează în adâncime. Apropie-te foarte bine și nu vei fi înșelat când cunoști cu adevărat.